căcate afară, stai la mine, deschizi un supermarket, ai... Da, e mișto. Și aici stați numai voi sau? Da. Hai să vă fac. Ce rău, repede și are și la mama la tata și le spui că ni-i dor de ei, de toți de acasă. Dor de ei. Vrei o măslină, domnul Peli? Poftim, una verde, îți doresc. S. Dacă erai fată, era o rimă. Intră. Prego, entra. Entranta. Entranta de la bandas, di qua o di la. O da là. Aici e jos. Ok. Aici, asta, asta te-ai pus. Ok. Sarea. Și deci am pus în cratiță, am lăsat 3 degete să nu fie apă. De la deasupra. S-o umplu până sus? Aha, 3 degete goale. Ok, după aia pasta unde-i? În cămară. Asta, e aici, asta lată și e asta lată subțire din spaghetti. Da, asta e lată. Se intre pe ei care vor lată sau subțire? Quei momenti din nou. La sagnete. La sagnete si chiama, se numește, nu? La sagnete. Ok. Și atunci câte din asta pun în apa asta? Pot să-i dau acum foc, nu? Să încălzească prima oară apa și după aia... Eu las să fiarbă toată bine și după aia fac pasta și câte minute eu las. Și după aia sosul pun în altă cratiță, îl încălzesc pe ăla și după aia în cratița asta în care am făcut pasta, iau sosul și îl bag și îl las 5 minute să fie tot încălzit. Și format eu acum prima oară înainte să fie rece. Și cât format eu? Și unde e format eu, scumpa mea? Mama, format eu unde e? Hai să văd. Capac, deci asta albastră. Dacă nu ajunge, mai este în congelator. Aici e cam 100 de grame. Ok. Mama, te-am pupat. Mulțumesc. Și să vii acasă să faci de mâncare. Să pui la încălzit mâncarea. Ia-le banii și vină repede acasă. Da, trebuie să amestec acum în oală, că sarea rămâne pe fund. Acum am făcut mare amăzi. Se prinde, așa-i? Se topește, bă, da. Da, aia nu se prinde. Aia se dizolvă. Eu am crezut că se prinde ca zahăr. Ce să fac? La toți e greu. Și pastă, câtă pastă pun? Nu pui prea multă, că se umflă. 100 de grame de căciulă. Da, cât e o bilă de aia de căciulă. 100 de grame, să vedem. Da. Mama,
te-am pupat. N-aia mare, cred că mă doare mâna pe telefon și am de lucru aici, am de gătit. Și am de spălat paharele, și am de, uite, gări de, de ceașcă, de cafea și de spălat iuveta. Asta. Și focul la aragaz îl dau la maxim. Da, a fost. La, îl ajutăm, măi, că aici nu-i ca la mecanică. Aici nu-i ca la să pui piesa și să o dai jos. O pui piesa, o strângi în jurul, aici trebuie să faci apă, trebuie să cărți fazole, și cârnați-mă. Hai, te-am ocupat. Dacă am probleme, te spun. E greu, domnul Peti, e foarte greu. Cu păcătăria asta, e foarte greu. Cu băcătăria. Și? Și ultima domandă. Bă, ți-ai făcut ochelarii mai mari? Mai groși la lentile sau cum? Eu am greșit el, de să-i subțieze, să mi-i facă la 2 mm și nu știu cât. Eu am făcut un pic mai mult, 2,5 în loc de 2,25, știi, sau... Deci tu porți numărul 2? Nu, port numărul 5, 4,5, 5. Atât dar, de mult, bă? Dar lentila se poate aduce la un milimetru și ceva, știi? Da. Și prostul ăsta la care mi-a făcut, i-am dat și o grămadă de bani și am specificat dinainte, fă-mi cât posibil subțiri ochelari, pentru că eu lucrez și mă plec și-s grei și-mi cad de pe nas și ăsta. Și el, uite ce a făcut. Mi-a fregat soldi. Soldi. A luat doar bani. Băi, numărul 5 porți atât de mult? Da. 5, când am fost chiar în școală. De la început sau ți s-o afe... Nu, de la început purtam 6. Te gândește, plus 6. Și după aia încet, știi? Am trecut să mi deprindă un pic vederea și nu, tu când mergi la control acolo îți dai seama, te pune și spune toate minunile alea. Acum, cum e? Cu asta, cum e? Cu asta vezi de aici până acolo. Cu asta vezi de aici până acolo. Știi, mi-au pus de la mare la mic. Și eu am zis, știi? Deci am ajuns la 4,5 și vedeam exact ca și cum vedeam prima oară cu aia de 6, știi? Acum, da. Asta s-a întâmplat cât? Acum 5 ani. Să-i spui că ni-i dor de tot. E un'emozione diretta, se vuoi, ma non sarai.